Nu stau să te fac. Hai, bă, rusule, că să vorbesc dacă îți mai fac. Dar lasă buza moale, unde dracu să te tragi. Așa, nu fugi nicio buză, taci. Taci numai și nu te mai văicări. Ce vrei să scriu? Hai și auză. Hai mă, dacă vorbi. Ce drept. De tip Bezos. Miștocar. Ce am de asta? Bă, ce pula mea jucătoare. Ce că e asta? Oh my god. Ia stai, mă, să S-a prins aia de mișcătoare, vede. Dar hai, trage și totul de la pizda, nu mai tot de. Asta. E. Dar nu pot să prind de asta. O pensetă, n-avem vere. Haide. Bă, scoate-l vere și-l bagi. Dă direct la penseta din sertar, pizdă, stai și te uiți futute Bă, de unde, mă, muie? Din Bă, dacă sertarul de furculițe. Da, că bine. Ce te doare? Te doare tare, Andrei? Nu mă doare. Prinde de el. Ai prins? E. Nu așa. Blă. Nu trage, mă. Așa. Bă, că ce de mult. Bă, zice că nu mai face un pistă pe nimic. Niciunul nu ne face pit. Imensă concepută. Să nu te ștergi să faci o poză, două așa cu blood. Cu blood. Mă, cum oprești? Asta este Bă, cum... vezi, Priviți, stați-mă un pic, stai puțin. Bravo, bravo, bine, Bă, bine. mă, odată. Dar cum, dar oprești?